Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit pe canalul meu. Aceasta este o etalare generală valabilă pentru luna martie, pentru cei care faceți parte din triada semnelor de foc, adică berbec, leu sau săgetător. În partea de jos a filmării veți găsi timpul alocat pentru fiecare dintre aceste zodii. Nu uitați că această etalare este valabilă atât pentru cei care aveți zodia, dar și soarele sau luna într-una dintre aceste zodii. Pe această cale aș dori să vă urez și o primăvară frumoasă și sper să aveți parte de momente frumoase și tot ce este mai bun. Haideți să începem etalarea. Ok. Berbec, luna în berbec sau cei care aveți ascendentul în berbec, luna martie. Ok. Să rupem pachetul. Bun. Nu vă speriați. Moartea care a ieșit aici nu are nicio legătură cu moartea fizică pentru voi. Aveți niște cărți chiar foarte bune. Ok, am vrut să cadă și această carte. Asul de cupe. Bun. Și la baza pachetului avem regina de spade. Pentru voi în luna martie să știți că observ o regenerare. Da, a ieșit această moarte care, din nou repet, nu are legătură cu moartea fizică. Are mai mult legătură cu anumite părți din noi sau anumite situații din viața noastră care se încheie, care iau un sfârșit, care este necesar să le transformăm. Poate să fie vorba chiar și despre anumite relații sau percepții pe care voi le aveți legate de viață. Simt pentru voi o regenerare, o transformare radicală, o schimbare totală de direcție. E posibil să vă fie confruntat poate cu anumite situații, comportamente sau chiar relații care v-au consumat foarte mult, care au necesitat foarte mult efort din partea voastră, însă în momentul în care sunteți gata cu această moarte, să lăsați în urmă toate lucrurile care nu vă mai împlinesc, nu mai sunt în aliniere cu sufletul vostru și cu misiunea voastră de pe pământ, veți avea parte de ceva mult mai bun, pentru că moartea întotdeauna vine cu o încheiere, dar vine și cu un început, promite altceva, ceva nou, ceva care nu are legătură cu ce a fost în trecut. După cum puteți observa, odată ce încheiați acest capitol greu și sunteți dispuși să renunțați la acele vechi obiceiuri, acea veche relație, acel vechi job care nu mai este ceea ce trebuie pentru voi și pentru misiunea voastră, se vede în zare ceva mult mai bun. Pentru unii dintre voi simt că ar putea să fie vorba despre o relație mai bună sau despre o colaborare mai bună. Da, uitați, este timpul să lăsați în urmă uscăciunea și să mergeți la ceva nou, care este înverzit, care este proaspăt, da? Este foarte specific și anotimpului în care ne aflăm acum, dacă a venit și primăvara, este timpul să lăsăm în urmă iarna, tot ce a fost rece, deprimant, greu, și este timpul să renaștem într-o nouă formă, da? Este exact asemenea ciclului anotimpurilor. De asta am zis că pentru unii ar putea să fie vorba despre anumite percepții, deoarece a ieșit Hierofantul, care vorbește despre aceste credințe care sunt poate limitative, care nu ne lasă să evoluăm mai mult, nu ne lasă să creștem. Cred că pentru unii dintre voi aceste credințe limitative s-ar putea să aibă legătură atât în zona financiară, cât și în zona relațională, pentru că mi-a ieșit 9 de pentagrame, care are legătură cu abundența, cu prosperitatea, cu fericirea, iar împărăteasa, care vorbește despre această energie feminină, despre
în a fi în aliniere cu sinele înalt, cu feminitatea voastră interioară, să vă aliniați atât mintea, cât și trupul, cât și sufletul, da? Pentru că este cartea numărul 3, vorbește despre această trinitate. Să vă reușiți să vă aliniați cu toate cele 3 planuri care există în voi. Pentru luna martie, da, este momentul, da, cu această regenerare care a ieșit cu moartea, este momentul să pășiți în niște credințe care vă servesc în folosul vostru, da? Să nu fie împotriva voastră, adică dacă aveți mentalități greșite legate de financiar sau de chiar și de valoarea personală, pentru că aceste cărți vorbesc și despre valoarea personală, pe genul eu nu pot, eu nu reușesc să avansez, eu nu reușesc să fac lucrurile mai bine, eu nu reușesc să fiu mai feminină, să mă las mai mult în curgere, da? Pentru că energia feminină vorbește despre a te lăsa în curgere, de a renunța la control. Controlul este pe vibrație masculină. Și atunci, pentru voi, vine cu aceste noi credințe și noi concepte care o să vă ajute foarte mult în înălțarea voastră, da? Atât în înălțarea personală, cât și în înălțarea spirituală, pentru că avem și îndrăgostiții, dar și luna, care vorbește despre subconștient, despre sinele vostru mai înalt, despre acea zonă de conectare la lumea nevăzută spirituală. Este nevoie să faceți această regenerare, pentru că să știți că dacă veți păși în această putere personală, în această etapă a voastră în care renunțați la tot ce este vechi, nu vă mai satisface, vă reușiți să treceți prin această schimbare, da? Am zis cu această carte, da, că vin lucruri mult mai plăcute, mult mai în aliniere cu misiunea sufletului vostru, cu dorințele sufletului vostru. Adică trebuie să reușiți să treceți peste acele lucruri care vă limitează, care nu vă ajută să evoluați. Simt foarte mult pentru voi, pentru unii dintre voi, nu este valabil pentru toată lumea acest mesaj. S-ar putea să apară o iubire în viața voastră sau o relație care să fie un fel de relație de suflete pereche, potrivire absolută, adică, bine, nicio relație nu este lipsită de probleme, însă vine cu o compatibilitate extrem de mare și cu o conexiune la nivel sufletesc, poate chiar din alte vieți. Deci, uite, și aici vine și regele de pentagrame și asul de cupe. În contextul acestei citiri, vă văd că dacă reușiți să treceți peste această regenerare și să o acceptați în viața voastră și să o faceți, văd pentru voi că vine cu situații mult mai favorabile. Văd pentru voi că s-ar putea să vă rezolvați problemele cu un anumit bărbat din viața voastră, nu știu de ce mi-a venit să spun asta, poate este mesajul pentru unii dintre voi, dar acest bărbat cu care poate ați avut probleme și nu ați reușit să vă înțelegeți, vine o rezolvare, vine o soluție de mijloc, vine o împăcare, dar asta vine în urma faptului că voi v-ați schimbat energia, voi v-ați pus pe altă frecvență, pe altă vibrație și atunci automat și cei din jurul vostru vor reacționa diferit față de voi, vă vor vedea într-un mod diferit, da? Pentru că în momentul în care noi relaționăm cu cineva, stabilim și cumva stabilim anumite moduri în care va avea loc acea relaționare. Bineînțeles că dacă noi suntem nesimțiți sau răi, da, automat impunem și celuilalt să se comporte așa cu noi, dar această persoană, în momentul în care te-ar vedea pe tine că ești într-o vibrație mai înaltă, ești într-o poziție de siguranță de sine, de stimă de sine crescută, ești hotărât și știi ceea ce îți dorești și nu te mai complaci în anumite lucruri, automat își va schimba și această persoană cumva comportamentul în raport cu tine, da? Se va comporta altfel, o să se comporte
modul în care tu îi arăți că meriți să se comporte cu tine, da? Până acum poate ai fost în etapa asta a morții, a greutății, ai cărat totul pe umerii tăi, o povară, da? Dar în momentul în care tu îți schimbi această energie și vii către el cu altă energie și el o să-și schimbe energia față de tine. Da, este vorba de un bărbat care s-ar putea să fie să aibă aspecte de taur, fecioară sau capricorn, însă aș crede mai mult că ar fi vorba despre un taur sau un capricorn, sau cu aspecte de săgetător pentru unii dintre voi, sau scorpion. Bun. Haideți să mai scoatem o carte, să vedem un mesaj general. Ia uite, ce carte hotărâtă. Este numărul 4. Este vorba despre voi. Este vorba despre această putere personală pe care voi o căpătați. Da? Deci, cumva, această carte confirmă toată această citire. Vă recăpătați puterea personală, vă recăpătați stabilitatea și vă recăpătați, cel mai important, autoritatea. Uite, vezi, aceștia chiar seamănă și cu niște berbeci, da? Ca și zodia voastră. Bun. Sper că să aveți parte de o primăvară cât mai frumoasă și să reușiți să pășiți în această putere personală, dragi berbeci. Haideți să vedem. Leu, ascendent în Leu sau cei care aveți luna în Leu. Valabil pentru luna martie. Ia să vedem pentru lei ce au cărțile să ne arate. Ok. Văd că și la voi a ieșit o carte care a ieșit la berbec. Poate unii dintre voi aveți legătură cu cineva din zodia berbec. Iar la baza pachetului, cavalerul de cupe. Bun. Leilor, în luna martie vă văd foarte mândri. Exact modul în care vă caracterizează pe voi. Vă văd foarte mândri, vă văd extrem de mulțumiți de realizările pe care poate le-ați avut în ultima perioadă sau pe care le veți avea, da, în această lună martie. Văd pentru voi reușită, văd pentru voi rezultate, însă această mândrie a voastră, da, nu este nefondată, pentru că voi ați muncit foarte mult ca să obțineți aceste lucruri, adică nu este o mândrie pe care vă afișați doar așa, doar de dragul de a o afișa. Este cumva mulțumirea, satisfacția, da, pe care ați obținut-o după o perioadă foarte lungă de muncă. Vă văd chiar și în luna martie, da, veți munci, veți avea niște proiecte, pentru unii dintre voi văd niște proiecte. Observ faptul că munciți extrem de mult pentru a evolua, pentru a crește. Pentru unii dintre voi, cred că s-ar putea să faceți niște cursuri sau niște perfecționări. Vă văd, poate unii dintre voi studiați sau aveți, nu știu, o lucrare, o teză, un doctorat sau pur și simplu poate studiați voi pe cont propriu, da?
vă pasionează un subiect sau un domeniu legat de spiritualitate, legat de dezvoltare personală, legată de psihologie sau simplu fapt că, nu știu, urmăriți anumite canale de YouTube, persoane care fac etalări, da? Vă ajută foarte mult să vă vindecați, da? Văd o vindecare, o înălțare la voi, văd că vă creșteți cumva nivelul de cunoștințe și ajungeți să vă cunoașteți mult mai bine voi pe voi înșivă. Reușiți cumva să ajungeți mai aproape de un adevăr personal, da? Un adevăr personal care are legătură poate atât cu viața voastră, dar poate să implice și pe alții. Pentru unii dintre voi e posibil să fie și în plan amoros, dar poate să fie foarte bine și în planul jobului, al carierei sau pur și simplu ca dezvoltare personală, da? Adică dezvoltarea voastră personală ca oameni, ca ființe, care, mă rog, aceste informații, da, vă pun în fața unor schimbări foarte mari. Adică e ca și când ați fi fost adormiți, ați fi fost într-o etapă de adormire și descoperiți această informație sau această nouă percepție care vi se oferă și vă schimbă radical viața, adică pur și simplu nu mai puteți privi viața la fel ca până în acel moment. E ca și când, nu știu, mergeți la terapeut sau vedeți o citire, un tarot sau vă faceți poate o consultație cu cineva în domeniul spiritual și vi se oferă o perspectivă asupra lucrurilor care vă schimbă radical viața, adică nu mai puteți să vedeți la fel lucrurile, nu mai puteți să o țineți în aceeași formulă. Poate până în acel moment, nu știu, erați așa în modul vostru, în rutina voastră, într-o stare de adormire. Da, asta simt să zic. Erați într-o stare de adormire, pe pilot automat. Mergeați poate la muncă, veneați acasă, stăteați cu soțul, cu copiii sau vă vedeați pur și simplu de ale voastre, vă trezeați și urma a doua zi. Pentru voi, din acest moment, eu nu mai văd aceeași cale. Văd o înălțare foarte, foarte mare și văd că pur și simplu vă luminați. Deci cum luminează ochiul acesta, da, cupa, așa v-ați lumina și voi. Nu mai puteți să rămâneți în energia asta, da? Vedeți, în această energie în care sunteți prinși, în această rutină, în aceste, nu știu, în aceste, nu aș zice credințe, cât mai degrabă v-ați simțit poate prizonier în propria voastră viață. Iar din acest moment în care aveți parte de această creștere și această iluminare, da, nu mai puteți să o continuați la fel. Este o cale pe care ați început-o și nu mai există cale de întoarcere. Așa este și această trezire spirituală. E posibil să aveți parte de o trezire spirituală unii dintre voi. În momentul în care începi acest proces de trezire spirituală, când iei această cale, știi că nu mai există cale de întoarcere, adică cum erai înainte, în care puteai să îți continui viața, să nu analizezi foarte multe anumite lucruri, anumite relații, anumite situații, sau să-ți dai voie să te comporți într-un anume fel, odată ce ai parte de această trezire, nu mai ai cum să treci neobservat. Sau tu să lași lucrurile așa, da? Trebuie să începi să le hiperanalizezi, să hiperanalizezi oamenii, relațiile, viața ta, să devii mult mai conștient de sine, da? Asul de Cupe vorbește și despre această conștiință de sine pe care poate nu ai avut-o, da? O conștiință de sine foarte puternică care nu te mai lasă să treci așa, pur și simplu, prin viață. Nu mai poți să faci lucrurile într-un mod obișnuit, în modul în care o făceai până acum. Ia să vedem și o carte lămuritoare pentru această citire. Ia uite, asta este lumea, da? Vorbește despre o deschidere foarte puternică pentru voi. Este o deschidere care are loc
E posibil să vă conectați mult mai puternic la această dimensiune spirituală sau, nu știu, nu este, eu cred cel mai mult că este vorba de plan spiritual. Însă această deschidere voi o puteți pune pe viața voastră și să vedeți unde are loc. Pentru că clar are loc o deschidere, are loc o situație transformatoare, are loc, cum să spun, are loc acea schimbare de care am zis că voi nu mai puteți să continuați așa într-un anumit plan al vieții voastre. Vă treziți, deveniți conștienți de sine, de ceilalți, de tot ceea ce vă înconjoară, iar această conștiință de sine este și aliatul vostru, dar este și dușmanul vostru. Trebuie să aveți grijă să nu vă îngândurați foarte tare, să nu vă izolați. S-ar putea să vă simțiți pe alocuri neînțeleși sau să vi se pară că oamenii vă judecă, da? Că vă judecă, că vă privesc cu răutate, cu invidie. Ia uite, a nebunit și ăsta, ce vrea să facă, ce atâta, cum adică nu-i mai convine sau așa, adică cumva s-ar putea să fiți judecați pentru această etapă, însă dacă puteți, um, nu vă lăsați influențați, pentru că în momentul în care voi vă deschideți mintea, vă deschideți sufletul, vă deschideți spiritul, automat, la ceva timp după o să apară și persoanele potrivite în viața voastră, care să fie pe energia voastră, da? Care să vă înțeleagă și care să vă confere empatie. Ok, vă doresc o primăvară frumoasă, dragi lei, și um, sper să aveți o transformare cât mai lină. Ok, să amestecăm cărțile. Săgetător, ascendent în Săgetător și luna în Săgetător. Pentru luna martie. Iar să vedem ce anume se pregătește pentru voi pentru luna martie. Ok, văd că prima carte a ieșit exact ca la leu. Foarte interesant. Ok. Bun. Haideți să vedem ce anume vi se pregătește. Dragi săgetători, la voi văd că viața voastră se împarte pe foarte multe planuri. Este foarte multă agitație la voi în luna martie. Se întâmplă multe lucruri, extrem de multe lucruri. Odată pe planul personal, dar și pe planul acesta al carierei, al jobului, al aspirațiilor pe care le aveți. Pentru voi simt că aveți extrem de multe aspirații, da? Văd că vă doriți cu ardoare niște lucruri materiale, poate, sau fizice, sau poate să fie vorba inclusiv de o relație, da? În funcție de viața voastră, da? Luați această citire și o mapați pe ea. Simt pentru voi că există anumite lucruri din trecutul vostru peste care voi vreți să treceți, însă ele în continuare sunt acolo, chiar dacă voi vă luați, vă ocupați de job, de muncă, de treabă, vă ocupați mintea, vă ocupați viața,
există acele lucruri care încă stau acolo din trecutul vostru, da? E cumva ca, cum să spun, ca un fel de aparență care se creează, da? Adică cineva care vă vede din exterior o să zică, ia uite ce om realizat, ia uite ce câte a făcut omul acesta, ia uite cât de fericit este în relația lui, în jobul lui, în viața lui, în munca lui, însă există anumite lucruri aici care pe voi încă nu vă lasă. Nu știu exact despre ce este vorba. Este ceva în trecutul vostru care nu vă lasă și s-ar putea ca acest lucru ori să aibă legătură cu o femeie, da, pentru unii dintre voi simt că ar putea să fie vorba despre niște bani. Poate cineva în trecut v-a înșelat în legătură cu niște bani, cineva apropiat la care ați ținut și ați rămas cu această durere. Sau poate să fie vorba despre o femeie care aveați impresia că ține la voi, că vă iubește, că este alături de voi, da? Poate să fie din familie, poate să fie o prietenă, da? Adică nu contează neapărat sexul, însă este această senzație de căldură, de liniște care v-a conferit-o, însă, din păcate, v-ați înșelat în legătură cu această treabă, iar această treabă încă cântărește foarte greu în viața voastră în prezent. Cred că vă împiedică în acest moment, poate să fiți în totalitate voi cu voi bine. Adică, deci e ceva în trecutul tău legat de această femeie care îți influențează prezentul, dar nu știu dacă este neapărat încă în prezent în viața ta, cât mai degrabă au rămas rămășițele, da? Rămășițele, emoțiile, sentimentele, acel blocaj, acea traumă care a fost adusă odată cu această femeie în viața ta. Poate să fie și un eveniment care a avut loc și poate să implice și zona materială, financiară, o ceartă legată de bani sau o ceartă legată de niște lucruri pe care le credeai despre această femeie și a reieșit faptul că de fapt nu este chiar așa, ea nu este chiar așa, modul în care tu îți imaginai că ea este. Văd că această chestie, această femeie, această situație legată de această femeie din trecutul tău, în acest moment îți afectează relația. Îți afectează foarte mult relația în prezent. Este ca și când tu ești împărțit între două lumi. Pe de o parte, lumea ta este plină, este colorată, este frumoasă, dar pe de altă parte există un gol la tine. Se simte un gol foarte puternic. Cred că ai parte și de niște conflicte. Nu simt neapărat că ar fi exterioare, cât mai degrabă sunt niște conflicte interioare, adică cred că te ascunzi față de această persoană, adică nu vrei să o împovărezi, poate nu vrei să, nu știu, să-i spui de suferințele tale sau nu vrei să mai deschizi subiectul, deoarece este un subiect sensibil și nu îți dorești să mai dezgropi morții, cum s-ar spune. Însă simt că în sufletul tău este destul de multă agitație, te simți foarte încărcat, te simți foarte agitat. Simt că, chiar dacă, cum am spus, în aparență viața ta pare foarte împlinită. Toată lumea zice, wow, ia uite ce relație, uite ce carieră, uite cum s-a realizat, uite ce bine a ajuns persoana aceasta. În realitate, interiorul tău, da, este total altfel. Adică tu te simți cumva prins în această dualitate între ce ți se întâmplă în exterior și ce este în interiorul tău. E posibil pur și simplu să nu te simți bine tu în interiorul tău, să ai o stare proastă, să ai o stare negativă, însă să știi că și aceste emoții negative pe care poți să le ai și pe care poate nu ți le poți explica în momentul de față, pentru că și tu te prinzi foarte ușor în aceste aparențe, da? În aparență relația actuală este bună, în aparență jobul tău este bun,
reușești să câștigi și să obții lucruri materiale, pare totul foarte bine, dar în interiorul tău lucrurile nu sunt chiar așa de bine. Și tu știi acest lucru, însă nu știi de unde vine. Și zic eu, vine de la această femeie. Poate să fie, din nou, mamă, soră, prietenă, iubită, fost iubit, cineva care ți-a înșelat încrederea, ți-a înșelat pur și simplu, nu neapărat înșelat în fidelitate, cât, da, mai degrabă te-a înșelat, a apărut ceva și a fost altceva. Nu a fost modul în care ea s-a prezentat la tine. E cu totul altceva. Și atunci acea traumă, dacă tu ai lăsat-o acolo și ai trecut mai departe și te-ai luat în aceste aparențe, a rămas acolo. Acea traumă încă există și se luptă foarte puternic să iasă din subconștientul tău, iar în momentul în care tu vei înfrunta această traumă, dar nu neapărat să vorbești cu acea persoană sau să reiei legătura, cât mai degrabă să înfrunți, să-ți admiți și să recunoști și să lucrezi pe ea, pentru că te macină foarte mult pe interiorul tău. Și până în momentul în care nu reușești, uite, să schimbi perspectiva, să aduci această energie de pozitivitate, să fii în stare să nu-i mai dorești răul poate acelei persoane, să nu te mai gândești, să nu mai acuzi, uite că din cauza ei mi s-a întâmplat, uite că, uite ce mi-a făcut. Vedeți aceste două simboluri cât de mult seamănă? Vorbește despre acea luminare și deschidere și a te pune deasupra situației din care ai făcut parte, cumva să devii obiectiv, chiar detașat. Aici vine vindecarea, în momentul în care tu poți să vorbești despre acea situație care ți s-a întâmplat fără să te mai afecteze, fără să te mai doară, fără să-i mai dorești răul acelei persoane, da? Pentru că inclusiv dacă îi dorești răul sau în continuare îl acuzi sau ți este teamă să o dai ochii cu acea persoană, vine din lipsa de vindecare. Aceste emoții vin din lipsa de vindecare. În momentul în care tu reușești să vindeci acea situație și acea relație, nu doar că este indiferență, ci poți să fii recunoscător pentru ceea ce s-a întâmplat, să vezi lucrurile bune din acea situație și să-i transmiți lumina acelei persoane și să-și continue viața liniștită, fără să o mai acuzi, fără să-i mai atribui um, lucruri negative. Simt că pentru unii dintre voi poate încă vorbiți de rău acea persoană și ziceți, uite, aia ce mi-a făcut, ce m-a nenorocit, m-a terminat, m-a căpiat de cap. Deci e o persoană îngrozitoare. În momentul în care voi vorbiți așa despre acea persoană, da, vă încărcați și voi negativ și nu are sens. Adică cel mai bun lucru este să-i trimiteți lumină și să-l lăsați să își continue viața în felul în care a făcut-o și până acum, însă, în primul rând, vă face vouă rău dacă rămâneți cu aceste emoții negative, da? Deci schimbați-vă această percepție, luați calea spre vindecare din această situație. Haideți să punem și o carte care să lămurească această citire. Ok. 3D pentagram este aceeași carte ca și aici. Îmi reconfirmă, da, din moment ce au ieșit în două pachete diferite aceste lucruri, îmi reconfirmă faptul că este nevoie să munciți, este nevoie să nu vă mai uitați în ograda celuilalt, da? Uitați cum se uită acest personaj la acesta. Să vă uitați și să ziceți, cum am spus, din cauza ei, din cauza asta, ia uite că se putea și mai bine, că uite cum am ajuns, că dacă îmi pare bine, dar nu e chiar așa. Să nu vă mai uitați și să judecați, da? Pur și simplu să vă vedeți voi de viața voastră, să depuneți munca necesară pentru a vă vindeca
și lăsați lucrurile în trecut. Da? Trecutul este trecut, s-a întâmplat, nu aveți ce să mai faceți. Sunt lucruri care așa au trebuit să fie, da? Cu soarele, este o arcană majoră. Sunt lucruri care vi s-au întâmplat cu scopul de a vă crește. Da? Fiecare obstacol vine în viața voastră pentru a vă crește. A vă crește experiența de viață, a vă crește spiritual. Bun. Cu această citire am încheiat videoclipul și sper să aveți parte de o primăvară cât mai frumoasă. Pe curând!